nevoile noastre, auzite de la părinți, nu ne mai dăm seama că fac parte din noi și pur și simplu le dăm mai departe copiilor. Iar ei, la fel ca și noi atunci când eram copii, le înregistrează și le înscriu. Noi suntem azi modelul adulților de mâine. E foarte important să înțelegem cât de mare responsabilitate avem. Problema cu comparațiile astea este că ele se vor întoarce să ne lovească atunci când ne așteptăm mai puțin. Atunci când vom găsi în ghiozdanul adolescentului un pachet de țigări. Sau vine adolescentul acasă mirosind de alcool. Sau îl prinzi pe adolescent cu o minciună. Sau îți cere copilul în clasa pregătitoare iPhone care e ultimul model. Păi, dar de ce trebuie? Păi colegii mei de clasă au. Ce faci, fumezi? Și ți se sugrumă vocea și nu-ți vine să crezi, copilul tău fumează și în familia ta nu e niciun fumător. Și cum atât tu fumezi? Păi și el îți spune, da, păi da, colegii mei de clasă fumează. Colegul meu de bancă, Matei sau Răzvănel sau Georgel, fumează. Da? Și până la urmă e normal, pentru că la un moment dat copilul prinde mesajul. Dacă tu i-ai spus toată viața, păi uite ce face celălalt, te-ai uitat, dar colegul tău ce face? Dar ceilalți ce au făcut? Nici nu e nevoie să exemplifici chiar așa, dar el ce a făcut. E suficient să arunci dar ceilalți ce au făcut. Și copilul ăla înțelege, deci trebuie să mă uit ce se întâmplă în jurul meu. E foarte păgubos pe termen lung. Pentru că de orice fel ar fi făcute comparațiile, ele nasc în suflet nesiguranță. Un copil crescut cu astfel de comparații mereu va fi nesigur pe el și mereu va avea dubii în ceea ce privește inteligența lui și niciodată nu o să fie cel cu mâna pe sus la clasă, pentru că nu e așa, păi e unul mai deștept aici decât mine, colegul meu e mai deștept, păi să spun el era deștept. Scoatem comparațiile din schemă cu totul. Și dacă vrei neapărat să scoți în evidență ceva bun de la o altă persoană, atunci sfatul meu este așa: scoate în evidență plusul de la cealaltă persoană și evidențiază în același timp și minusul pe care îl are cealaltă persoană. Evidențiază unicitatea. Ăsta e mecanismul pe care eu vi-l propun în locul comparațiilor. Fiecare ființă este o combinație unică de calități și defecte, de plusuri și minusuri, de lucruri pe care le face bine și doar el le face bine și lucruri unde mai trage piciorul, așa pe românește. Fiecare om vine pe lume într-un mod foarte diferit. Fiecare om vine pe lume construit într-un anumit fel și pregătit într-un anumit fel și este atât de evident încă din momentul în care, nu chiar din momentul în care venim pe lume, dar încă din primul an de viață. Părinții își dau seama cât de diferiți sunt copiii lor. Și dacă aveți mai mult de un copil, doamnă, bunica cu 6 nepoți, vă știți despre fiecare dintre cei 6 nepoți ai dumneavoastră cât sunt de diferiți. Și unicitatea fiecăruia e ceea ce trebuie să scoatem în evidență. Un copil se pricepe la ceva, altul se pricepe la altceva. Unul e mai talentat pe direcția asta, altul e mai talentat pe direcția cealaltă. N-are niciun rost să comparăm mere cu pere. E ca și cum am compara portocale și nuci, ca să păstrăm sezonul, da? O portocală e o portocală mare și portocalie și colorată și zemoasă și o nucă, nu, deloc. Amândouă sunt de mâncat, dar atât. Aici ne oprim cu comparația. Fiecare copil e unic și trebuie să-i ajutăm pe copiii noștri să-și accepte și să-și îmbrățișeze cu ajutorul nostru unicitatea. Și plusurile și minusurile. Și să le vadă și în toți ceilalți. Pentru că nu există o singură persoană care le are pe toate, la care ne uităm așa ca la icoană. Nu. Peste tot și în orice individ există calități și defecte, și plusuri și minusuri. Se pricepe și nu se pricepe. Deci nu contează notele colegului. Că poate are 10 la limba română, sau la comunicare, sau la matematică, dar scârție rău de tot la compuneri sau la imaginație, nu? Are minte pe profil real, dar deloc nu poate să închege 2 fraze. Hai să mergem mai departe. Următoarea expresie. Des și adesea se scoate în evidență rușinea. O să râdă lumea de tine. O să mă faci de râs, o să te faci de râs, o să ne facem de rușine. Tu nu vezi că se uită lumea în magazinul ăsta la noi, mai ales acum că e atât de aglomerat în magazine și urmează să fie din ce în ce mai aglomerat în magazine și din ce în ce mai cald în magazine și noi știm cum e, nu? Înainte de sărbătorile de iarnă, intri cu haina în magazin, acolo sunt 30 de grade și te înferbânzi și copilul face cătatul alea
E, și atunci yes. Tu nu vezi că se uită lumea la noi? Măi, potolește deodată copilule, că ne facem de râs în magazin. Hai să spunem copilul țipă. Țipă la tine. Sau îți vorbește urât că n-ai vrut să-i cumperi ciocolată. Și îți vorbește urât și trântește un cuvânt. Și tu îi spui, măi, nu te mai uita că ne aude toată lumea în magazinul ăsta. Tu nu vezi că mă faci de rușine în magazin. Bun, hai să ne oprim un pic aici. Tu nu vezi că mă faci de rușine în magazin, nu mai vorbi așa, că ne vede lumea în magazin. Ce-i transmis tu copilului? Sau ce ar putea gândi el? Deci pot să zic ce vreau eu când suntem singuri acasă pe canapea? Și nu ne aude nimeni? Nu ne vede nimeni? Că suntem doar noi? Nu, bineînțeles că nu poți. Deci nu ăsta e mesajul pe care îl transmiți copilului, da? Deci nu contează unde ne aflăm. Că suntem în magazin sau că e vară și am ieșit la iarbă verde și ne lăsăm toate gunoaiele în jurul nostru acolo, pentru că am ales un loc mai retras unde nu e nimeni și putem să le lăsăm acolo că nu ne vede nimeni. Nu. Nu despre asta e vorba. Nu e vorba despre cine anume ne vede. Sunt anumite comportamente acceptate și îmbrățișate și sunt alte comportamente de neacceptat, punct. Nici în magazin, nici în pădure, nici pe câmp, nici pe uliță, nici în sufrageria noastră. Sunt anumite comportamente pe care eu pur și simplu ca părinte al tău nu le tolerez. Eu nu accept ca tu să-mi vorbești mie urât, nu accept să țipi la mine, la fel cum nu-l las nici pe el, nici pe mama, nici pe tata, nici pe fratele tău, nici pe sora ta, nici pe tată. Nimeni nu-mi va vorbi urât pentru că eu nu tolerez asta. Și copilul aici înțelege. Deci de asta să vorbesc încet sau de asta să nu folosesc cuvinte urâte. Nu pentru că mă vede lumea în magazin, ci pentru că nu vorbesc așa unei alte persoane. Mamei nu-i vorbesc așa și la oaltă cu mama, exemplul pe care îl oferim noi continuă. Noi nu vorbim așa unii cu alții. Că nu doar mie nu vorbești urât. Pur și simplu noi în familia noastră nu folosim tonalitatea asta, nu folosim cuvintele astea. Nu e vorba că ne râde cineva și că ne vede lumea în magazin și că ne arată cu degetul. Nu e vorba despre ceilalți din jurul nostru. Problema care e aici este că sunt niște forțe foarte puternice încă ancorate în mentalitatea noastră, pentru că pe vremea bunicilor noștri se trăia în comunități mici. Se trăia la țară, se trăia la sat, se trăia în orașe mici, în comunități restrânse. Și acolo, în comunitatea ta restrânsă, era foarte importantă părerea celorlalți despre tine. Și voiai să lași o impresie bună în urma ta, voiai să lași și voiai să fii acceptat, de fapt. Voiai să fii acceptat în comunitate, pentru că nu aveai unde să te duci în altă parte. Aia era comunitatea ta restrânsă. Nu voiai să devii exclus social. Dar ăsta, din nou, este un mecanism motivațional din exterior. Doar dacă e cineva în jurul meu care să mă privească cu atenție și cu lupa așa pe mine, eu mă port bine. Dacă ochiul s-a îndepărtat și atenția nu mai e pusă pe mine, păi fac ce vreau, ca la petrecere, țipăm, aruncăm pe jos, vorbim urât, facem ce ne taie capul. Nu. Nu contează cine e cu ochiul pe tine. De-aia e important ca noi acum să predăm copiilor valoarea unui comportament. Nu țipăm unii la alții. Nici în sufragerie sau dormitor, nici în magazinul aglomerat. Nu aruncăm hârtiile pe jos. Am văzut, a aruncat, e adevărat, copilul a aruncat hârtia pe jos. Noi aruncăm hârtiile la coș. Asta îi învățăm pe copiii noștri, valoarea unui comportament. Dincolo de cine te vede, de cine te arată cu degetul și de cine râdește. E valoarea mea ca părinte și vreau să o regăsesc în tine, copilul meu. Și hai să mergem mai departe. V-am zis că vă atrag atenția când ajungem la expresia care m-a chinuit pe mine în copilărie, asta e de aici, pe care o auzeam de la bunica mea. Doar cine nu vrea nu poate. Draga mea, trebuie doar să mai încerci odată. Nu există nu pot. O știți pe asta, nu? Nu există nu pot, există doar nu vreau. Adică nu ai vrut suficient de tama. Nu se poate așa ceva. Dacă el poate, poți și tu. Auzi, cu atitudinea asta nu ajungi nicăieri. Cu atitudinea asta n-ajungi nicăieri. Apropo de cu atitudinea asta și cu degetul așa ridicat, știți degetul cu care se făcea educație, am un scurt film care durează 1 minut. Cei care îl știți, aveți răbdare să-l vadă și cei care îl văd acum pentru prima dată, pentru că este de foarte mare impact. Ce fac eu aici cu butoanele? Aici.
spus eu că n-ai să reușești? Ți-am spus. Ți-am zis de atâtea ori că n-ai nicio șansă în meseria asta cu atitudinea ta. Dar tu... Ea e mama. Tu tot timpul vrei să faci altfel. De ce nu ai ieșit ca toată lumea? Dă pe la sărătă, ea de ce poate? Nu să ajungi nicăieri cu atitudinea asta. El e tati. Cu atitudinea asta n-ai să... Cu atitudinea asta poți să ajungi unde îți dorești. Știu că uneori pare greu, dar sunt aici să te ajut dacă ai nevoie. Tu ești vocea din mintea copilului tău. Copiii devin ceea ce li se spune că sunt. Hai să creștem o nouă generație de copii care știu, pot și vor să vindece România de neîncredere. E incredibil că eu am văzut filmulețul acesta de 10, dacă n-ajung chiar la 100, dar chiar la 100 n-ajung și în continuare mă emoționează. Se numește Stima de sine contează. De multe ori părinții întreabă, o găsiți pe YouTube. Cu atitudinea asta, îl știți pe tată cum era înverșunat acolo să se arunce pe copila lui și dintr-o dată, click. Ceva face click în mintea lui și își dă seama că e ineficient modelul cu degetul. Și se așează la nivelul copilului și se uită în ochii ei și îi spune când e greu, sunt aici să te ajut. Deci cât de mare diferență este între un model și altul. Și nu e greu, adică n-a rupt munții. Hai să continuăm, că vreau să vă vorbesc despre cu atitudinea asta. Cu atitudinea asta, n-ai nicio șansă tu cu atitudinea asta. Ei, noi am auzit aceste expresii din cele mai bune intenții venite. E important să înțelegem asta. Din cele mai bune intenții ne le-au servit profesorii și bunicii și părinții și educatorii și antrenorii de sport. Voiau să ne ajute să depășim un obstacol. Voiau să ne ajute să înțelegem ceva despre noi. Voiau să ne ajute să nu ne mai fie teamă, să depășim, să trecem peste un greu. Hai să prinzi curaj, să ne motiveze cu cele mai bune intenții, dar din păcate fără cea mai eficientă metodă. Pentru că, dragii mei, câteodată chiar există nu pot. Câteodată chiar există nu pot acum. Câteodată există vreau atât de tare să se întâmple treaba asta și îmi doresc asta. Și vedeți pe copii când își doresc foarte mult ceva, dar nu depinde doar de ei. Și poate nu e momentul potrivit din punct de vedere al abilităților fizice. Și e nevoie să-i ajutăm să înțeleagă, ca să le păstrăm stima de sine ridicată. Nu totul în viață depinde exclusiv de voință și cât de tare îți dorești. Voința e foarte importantă și vom pune accent pe ea, dar hai să o scoatem în evidență altfel decât prin, dacă n-ai, nu, draga mea, mai bag o fisă, mai depun un efort, că înseamnă dacă nu te-ai chinuit suficient. Copiii crescuți cu nu există, nu pot, nu știu cât este de uman, de natural și de ajutător să cere ajutor. Să cere ajutor. Copiilor, cei care aud expresia nu există, nu pot, le e frică să ceară ajutor. Și ajung să clacheze în momentul în care dau peste un obstacol. Și orice hop, orice testare, orice lucrare, va fi finalul lumii, va fi sfârșitul. Orice notă mică, sfârșitul. Copiii ăștia ajung la școală să pună foarte multă presiune pe ei, simt anxietate în preajma tezelor de final de an, de final de semestru, în preajma lucrărilor. Atunci când sunt ridicați în picioare să răspundă, sunt așa ca niște căprioare în lumina farurilor, blocați. Pentru că nu știu că este absolut uman să ceri ajutor și să nu știi tot la un moment dat și să spui nu pot, să spui nu am înțeles. Cât de multor copii le e teamă să spună la clasă, Doamne, dar eu n-am înțeles. Mai puteți să-mi explicați încă o dată? E adevărat că nu întotdeauna profesorii ajută, dar noi nu putem să controlăm asta. Noi controlăm ograda noastră, când e copilul acasă. Acolo e în controlul și sub influența noastră. Și cum a spus și filmulețul mai devreme, tu ești vocea din mintea copilului tău. Atât de mult ecou are vocea unui părinte în mintea unui copil, încât nu putem spune că profesorul face sau nu face, că bunicul face sau nu face. Tu, părintele, ești vocea din mintea copilului tău. Sau bunicul, dacă petrece mult timp cu copilul și nu-l vede doar de sărbători. Acum, sfatul aici este așa. Pune accent pe ce a făcut copilul deja bine. Mai am puțin și mă ridic de pe scaun. Pune accent pe ce a făcut copilul deja bine.
lasă deoparte ce mai are și partea de minus, nu? Amintește unde era la început de drum. Ți-aduce aminte cum era prima oară când te-ai dus la lecția de balet? Păi, dar nici nu știai să-ți pui pantofiorii, nici nu știai să stai dreaptă, nici nu știai nicio poziție. Ți-aduce aminte cum era prima oară când te-ai dus la bazin? Erai înfofolit așa în tot felul de plute și cu aripioare și cu 5 cu colăcei, acum nu mai au colăcei, au plute. Erai așa, ca o plutitoare. Acum, eu înțeleg cât de greu ți este acum, dar fii tu atent cât de departe ai ajuns și fii tu atent cât de mult ai reușit. Ți-aduce aminte în clasa pregătitoare? Și adu-i fișele pentru cei care le-ați păstrat. Știu că mulți părinți păstrează. Uite-te tu în clasa pregătitoare cum arăta o fișă de-a ta. Apoi vezi tu acum cât de ordonat e scrisul tău față de cum era atunci. Punem accent pe ce a făcut deja copilul bine, ca să-l facem să se simtă apreciat, să crească așa în el mândria și să se simtă bine cu cine este și cu unde a ajuns. Acum ești aici, asta e ideea. Erai acolo departe de tot, ai ajuns aici. Uite ce drum mult ai parcurs și ce greu a fost și că ai reușit. Ce ai de făcut în continuare? Păi asta faci în continuare. Ce ai făcut până acum faci în continuare. Și uite cum ajungi departe. Uite cum mai pui încă o cunoștință și încă o cărămidă peste zid și încă o cărămidă și construiești așa un zid puternic de cunoștințe. Asta înseamnă creștere și dezvoltare. Să dai tot ce poți din tine acum. Și că tu acum ești pe locul 20 și nici nu contează cât, înseamnă că acum ești aici. Mergând mai departe pe traseu, vei ajunge pe locul 10 și te vei apropia în top 3 și depinde de cât de mult efort vrei să depui și cât de important pentru tine. Dar pe asta punem accent, pe ce ai făcut până acum și lăsăm deoparte cât mai e. Pentru că ăla e un proces care se va întâmpla. Nimeni nu are privire în viitor. Dar putem și în puterea noastră să încurajăm pe copii. Să încurajăm pe copii să vadă, nu să încurajăm în gol, să încurajăm să vadă cât de departe au ajuns, să-i ajutăm să înțeleagă despre ei că sunt cu adevărat puternici. Nu doar să le spunem asta, ci să și argumentăm de ce. Și hai să mergem mai departe. V-am zis că astăzi e maratonul expresiilor. Aia acum expresia 4. Câți dintre voi ați auzit-o pe asta? Vine copilul acasă și zice: mama, m-a bătut Răzvan sau m-am bătut cu Răzvan. Și întrebarea vine așa: păi ce ai făcut? Ce ai făcut? Implicit fiind, ai făcut tu ceva acolo, nu? Tata, Mirela nu mă lasă în pace. Păi ce ai făcut fetei, mă, tată, mă? Păi cum să nu te vii așa cu fata și nu te lasă în pace pur și simplu? Ai făcut tu ceva. Sigur ai făcut tu ceva. Mama m-a părăsit. Ia, săraca fată. Te-a părăsit. Păi ce ai făcut? Un băiat mi-a pus mâna pe fund, mai mamă, la școală astăzi. Continuăm de aici mai departe, pentru că cu siguranță ați auzit că ar fi vina unei femei când a fost agresată. Păi a făcut ea ceva. A căutat-o cu lumânarea, o altă vorbă românească. A căutat-o cu lumânarea pentru că dacă n-ar fi căutat-o cu lumânarea, adică nu o găsea. Ar fi. Nu? Ce înseamnă toată înșiruirea asta de expresii? Înseamnă că noi suntem făcuți de mici să înțelegem că purtăm o vină în tot ce ni se întâmplă, care are atașat un rezultat negativ. Asta înseamnă că oricât ai încercat tu să fii bun, să respecti regulile, să-i respecti pe ceilalți, să fii conștiincios, să fii iubitor, să fii responsabil, în momentul în care în tot acest ciclu se întâmplă ceva se frânge, păi e vina ta. Păi e vina ta, adică e vina ta, nu? Și în momentul în care auzi, ai făcut tu ceva, te simți singur. Te simți neînțeles. Cu adevărat neînțeles, pentru că n-a fost nimeni acolo care să te întrebe: auzi, cum, de la tine cum s-a văzut? Cum ți-a părut? Povestește-mi tu ce s-a întâmplat. Uite, hai să preluăm modelul ăsta din relația cu copiii și să-l ducem în relațiile noastre de oameni mari. Și să presupunem că primești acum un telefon de la cea mai bună prietenă a ta sau de la sora ta sau de la un tovarăș de muncă pentru tați. Și îți spune cu o voce îngrijorată și în pragul lacrimilor: nu știu ce se întâmplă acum, nu știu ce se întâmplă în viața mea, că este final de an, e atât de mult stres, am impresia că soțul meu urmează să plece de acasă și nu știu cum, rămân singură și avem 2 copii de crescut și sunt disperată și nu știu la cine să apelez și îți dai seama că urmează o criză de plâns. Și că prietena ta trece pe un moment greu și că suferă cu adevărat. Când vreodată ei spune: păi ce ai făcut, mă?
Păi ai făcut, băi, fii atentă că ai făcut tu ceva. Adică gândește foarte bine ce ai făcut tu, gândește bine ce ai făcut. Noi nu vorbim așa cu prietenii noștri, pentru că ne dăm seama că nu de asta au nevoie să audă prietenii noștri în momentul în care trec printr-un moment greu. Dar cu lejeritate le vorbim așa copiilor. Cu lejeritate. De ce? Pentru că și noi am învățat pe pielea noastră, de la părinții noștri, de la bunici, cum să scoatem în evidență rușinea. Să scoatem în evidență rușinea pentru a educa, umilința și vinovăția și frica și vezi tu ce ai făcut acolo, că undeva e vina ta. Ideea aici este să renunțăm învinuirea și învinovățirea și să pornim în relație cu copilul exact așa cum am face-o cu un prieten drag, căruia îi spui, băi, îmi pare atât de rău, îmi pare atât de rău că ți s-a întâmplat asta și vreau să știi că sunt aici lângă tine. Și dacă ai nevoie de ajutorul meu, ai ajutorul meu, spune-mi cu ce să te ajut. Ai nevoie să plângi, hai, vino în vizită sau vino la tine și plângem împreună dacă e nevoie. Și plângi și te susțin. Așa le vorbim și copiilor? Ne e ușor să înțelegem că așa i-ai vorbi prietenei. Dar oare așa vorbești și copilului? Care are un moment greu? Sau poate nu știu, zic. Și dacă ajungi cu copilul tău, dacă ajungi în punctul în care ceva ar fi putut făcut diferit în situația respectivă, pune accentul pe ce s-a întâmplat și pe ce poți face diferit data viitoare, în așa fel încât să fie mai bine, fără judecată, cu dorința de a privi toată situația obiectiv, de a afla adevărul și de a-l face pe copil să înțeleagă ce s-a întâmplat și ce poate face diferit data viitoare. Și îl întrebi pe copilul tău, cum vezi tu situația asta? Cum ți s-a părut? Ce crezi că poți să faci diferit tu data viitoare? Hai să vedem cu ce plecăm din toată întâmplarea asta care s-a întâmplat. Care s-a întâmplat și s-a întâmplat pentru ca tu să înveți o lecție de aici. Care e lecția pe care crezi că poți să o înveți? Ce crezi că poți face diferit data viitoare? Și în momentul ăsta, ce se schimbă este că nu mai punem atât de multă importanță pe greșeală. Și vina dispare și rușinea nu mai există acolo și poți să mergi mai departe în viața ta cu capul sus, nu cu capul plecat. Absolut înțelegând că e în regulă să greșești. Și fără să fii supărat dacă atunci când s-a întâmplat ceva, ai greșit și fără să te învinuiești și fără să te rușinezi. Hai să mergem mai departe, la expresia 5. Dacă nu vii cu mine, te las aici. De fiecare dată când, mai ales acum, cum am zis mai devreme, că felul în care se modifică magazinele în România în perioada sărbătorilor, și nu numai în România, peste tot. Dacă nu vii, plecăm, dacă nu vii, eu plec fără tine. Sau, mami pleacă, puiul, mami, papa. Data viitoare nu te mai iau, data viitoare stai acasă. Dar care e intenția din spatele părintelui, indiferent de modul în care vrea să formuleze? Data viitoare rămâi acasă sau mami pleacă, papa? Intenția este să generezi în copil frică. Frică. Și să-i obții cooperarea. Dar ce se naște acolo, se naște frica de a fi respins, se naște frica de a fi lăsat în urmă, se naște frica de a fi abandonat. Din aparent nevinovată expresie, abia aștept să crești odată, copilul se poate întâmpla, dar nu-ți place de mine așa cum sunt? Vă amintiți fricile și cât sunt de dăunătoare? Bineînțeles că îți place de copilul tău, de nu mai poți la orice vârstă ar avea el. Și bineînțeles că nu are niciun părinte vreodată intenția de a-și lăsa copilul singur în magazinul aglomerat sau la locul de joacă sau în parc. Eu sunt convinsă că așa este, voi sunteți convinși că ăsta e adevărul, numai că atunci când sunt mici, copiii ne cred. Când sunt mici, cuvintele noastre sunt adevăr pentru ei. Când se face mare, copilul nu te mai crede. Pentru că a văzut de-a lungul timpului că tot îi zici că îl lași și că pleci și niciodată cu adevărat nu pleci și niciodată cu adevărat nu-l lași. Nu? Păi, nu. Dar asta e și mai dăunător pentru părinte. De ce? Pentru că în momentul în care copilul realizează că nu e lăsat, deși i-ai spus de mai multe ori, își pierde încrederea în ce îi spui tu. Și cuvântul tău, ca părinte, ajunge să nu mai însemne mare lucru. Și tu îți pierzi credibilitatea în fața copilului tău. Și pe fondul acesta de încredere zdruncinată, e foarte greu să ajungem la cooperare cu copiii noștri. Dar până în acel punct în care e mare și nu te mai crede, până în punctul ăla e mic și te crede.
Și în acest moment se naște în el această frică de a fi lăsat în urmă. Pentru că convingerea că ești oricând bun de părăsit, adică dacă nu faci cum ți-am zis eu acum am plecat de lângă tine, asta este o iubire condiționată. E o iubire condiționată sub toate aspectele. Sub toate aspectele. Și copilul înțelege de aici, nu sunt acceptat așa cum sunt. Nu sunt iubit așa cum sunt, nu sunt primit așa cum sunt, nevoia de conectare a copilului nu este satisfăcută. Și copilul mereu ajunge să se întrebe, oare când urmează să fiu părăsit? Și trăiesc copiii mici care aud expresia asta, trăiesc în nesiguranță. Trăiesc în nesiguranță și în momentul în care nevoia de conectare nu este împlinită și nu e hrănită așa cum trebuie, se naște o rană, care este rana de abandon, care pe măsură ce copilul crește, nu trece de la sine, așa cum sperăm noi. Hai că i-a trecut. Nu mai plânge atunci când zic că plec fără el sau când plec pe ascuns. Ca să nu mă vadă îmbrăcată și plec pe ascuns. I-a trecut, s-a făcut mare, i-a trecut. Nu i-a trecut. Această frică de a rămâne singur, de a fi lăsat în urmă, doar se interiorizează. Nu se mai vede pe din afară, se cufundă înăuntru, în sufletul copilului. Și această teamă o veți vedea ieșită la iveală în copil peste ani și ani, când o să înceapă să se hrănească cu droguri, cu alcool, cu prietenii dubioase, cu prieteni cu care tu niciodată nu ai fi de acord, dar prieteni care îl pun pe copil pe piedestal, din indiferent ce motive. Și copilul se hrănește din sursele astea, își împlinește, își vindecă și își acoperă această rană de abandon cu lucruri pe care nu le-am vrea și nu sunt potrivite pentru copiii noștri. Deci nu plecăm nicăieri fără copil, nu-l abandonăm niciodată. Deci dacă tot nu suntem dispuși să facem asta, haide nici măcar să nu mai spunem. Ce facem este că îi spunem copilului așa: te iubesc indiferent ce faci. Și până în punctul în care ajungem cu copiii să simtă asta, să se simtă iubiți în indiferent ce context al vieții. Și mesajul trebuie să fie: tu ești copilul meu, iar eu pe tine te iubesc în fiecare zi, indiferent ce faci. Câteodată ai comportamente care sunt neplăcute pentru mine. Că am vorbit mai devreme despre valoarea unui comportament, da? Și facem această distincție. Pentru că tu nu-ți iubești mai mult copilul atunci când are comportamente drăguțe și când spune da să trăiți, și îl iubești mai puțin atunci când are năbădăi. De iubit îl iubești la fel. Și trebuie să-l faci să se simtă la fel de iubit și atunci când e cu da să trăiți și cu nota 10 de la școală și atunci când se tăvălește în magazin. El trebuie să se știe iubit. Ce deranjează este un comportament. Nu persoana copilului cu totul deranjează. Persoana copilului cu totul este iubită. Sunt comportamentele la care trebuie să lucrăm. Sunt comportamente care deranjează. Și în momentul în care, asta este ceva magic, în momentul în care copilul se simte iubit și se știe iubit, fără condiție, dar înțelege că e de lucru la un comportament care dă de dorit, vă promit că va fi cu atât mai dispus să lucreze cu tine la comportamentul care deranjează. Și nu să mai pună atât de mult cu picioarele dinapoi. Și hai să vă spun ce mi s-a întâmplat mie, când, într-un moment în care copilul meu nu coopera și nu era deloc pregătit să plece când eram eu gata și simțeam exact cum am spus mai devreme, că mă apucă toate căldurile și că mi se ridică pulsul. Și ce fac eu în momentul în care eu îi zic copilului meu că mă grăbesc și că trebuie să plecăm, că de multe ori simțim asta, nu? Dom'le, dar chiar mă grăbesc și chiar trebuie să plecăm și copilul ăsta n-are nicio treabă. Și ce-i fac atunci? Îl iau în brațe? Ce-i fac? Hai să vă spun ce am făcut eu. Ce mi s-a întâmplat mie? Când Emma avea cam 1 an, deci aveam copilul mic de 1 an, Mihai avea 3 și un pic, și aveam cei 2 copii de gestionat, casa de gestionat, cu tot ce înseamnă ea, și de curând luasem hotărârea să mă întorc cu jumătate de normă la muncă și mă simțeam cupleșită. Și avem foarte multe emoții puternice pe care le gestionam cu greu și le gestionam în sensul că nu le gestionam, doar le ignoram. Și închideam ochii și degetele în urechi și nu s-a întâmplat nimic și hai ne uităm în altă parte, ne facem că nu există, da? Și totul era la mine cu stres și cu trebuie și cu toate alea trebuie să se întâmple ordonat, așa, și aveam o foarte mare nevoie de control, pentru că lucrurile din jurul meu nu erau sub controlul meu. Dar voiam eu să fiu acolo stăpânul
ațelor. Și la ora 8, dacă eu nu eram ieșită din casă, la ora 8 dimineața, dacă nu eram ieșită din casă cu Mihai spre a pleca la grădiniță, începeam să mă hiperventilez că întârzi. Acum, ca să vă pun un pic în context, eu locuiesc în Brăila. Brăila e un oraș mic. Nu prea ai cum să întârzi. Că nu e traficul din București sau din Cluj sau din alte orașe mari ale lumii. Nu, adică aici, de la mine de acasă până la grădiniță, fac 10 minute atunci când e trafic. Nu întârziam în vreun fel. Era doar ceva în spatele meu, o frică de a nu fi suficient de bună mamă, care își duce copilul la ora 8 drept acolo, profesionistă, care ajung imediat la ora 8 și 5 la birou și toate celelalte. Deci, cerințe exagerate. Și într-una din aceste zile în care eu ceream prea mult de la mine și de la copiii mei, Mihai nu era gata de plecare la ora 8. El, la ora 8 și ceva, era 8 trecut de fix și eu deja eram aoleu, întârziem, uite cât e ceasul. Eu era în cameră la el, pe covor, se juca. În cameră de joacă cu jucările lui prin jur, își scosese și șosetele din picioare și se gâdila singur și era copilul absolut perfect în lumea lui, fericit și mulțumit cu prezentul în care trăia. Numai că eu eram grăbită, rău de tot, pentru că întârziasem. Și în momentul în care l-am văzut în camera lui, jucându-se, mi-am pierdut firea. Și am început să țip la el: tu nu stai seama, tu te joci când am întârziat la grădiniță, tu nu vezi cât e ceasul? Și el avea 3 ani și puțin și nu știe ce e ceas. Și m-am năpustit asupra lui în cameră și l-am împins și am început să-l zgâlții. Hai odată și încalță-te odată și hai să plecăm, că e târziu, tu stai și te joci. Și pentru o singură fracțiune de secundă, norocul meu a fost atunci, că pentru o singură fracțiune de secundă mi-am văzut imaginea mea reflectată în oglinda pe care o are el pe ușa de la șifonier. Și am văzut în momentul acela cum o vedea el, fiul meu de 3 ani și puțin, cum o vedea el pe mama lui. Cum își vedea copilul acela mic, părintele de care depinde, emoțional și în toate felurile în care cuvântul depinde are sens. Eram roșie și călare peste el și cu fața umflată și pe vremea aia aveam părul foarte lung și era tot părul meu zburlit așa în cap și urlam. Și când m-am văzut în oglindă, m-am speriat. M-am speriat că eram năpustită toate peste copilul meu, absolut fără o urmă de control. Și din sperietura aia mea m-am blocat mai întâi. Și pe aia, bineînțeles, am început să plâng. Am început să plâng și au venit peste mine toate necazurile pe care le simțea ființa mea supra-solicitată atunci, din presiunea pe care eu o puneam pe mine, că nu era altcineva care să mă preseze. Și tot stresul și toată neputința. Și am început să plâng în hohote. Și l-am speriat și mai tare pe copilul meu atunci, care a început și el să plângă. El plângea de frică. În momentul ăla el plângea de frică, iar eu plângeam de rușine. Și acel moment a fost momentul în care eu mi-am dat seama că joc după ureche. N-am nicio regulă, nu știu pașii jocului. Așa, o iau din mers. Mai mult intuiam ce am de făcut cu copiii mei mici, dar nu era ceva stabil. Pentru că un singur moment de instabilitate și tot echilibrul ăla foarte fragil pe care îl aveam eu, prin închis ochii și ne facem că n-auzim, totul a fost trântit la propriu. Și ce era în mintea mea atunci, pe de-o parte, era că îmi părea rău că mi-am lovit copilul, îmi părea rău că l-am bușit de covor, îmi părea rău că am fost un părinte nepregătit și o mamă rea. Dom'le, dar pe partea cealaltă, în mintea mea era atunci, dacă eu i-am spus copilului că ne grăbim și că trebuie să fie gata, apoi e ceva în comportamentul copilului ăsta care trebuie îndreptat. Copilul are ceva defect care trebuie îndreptat. Copilul are o problemă care trebuie rezolvată. Că eu i-am zis una și el nu era, adică dați trăiți, drept, plecăm. Ați mai trecut prin asta vreodată? Hai, spuneți-mi acum, spuneți-mi repede, 10 secunde spuneți-mi dacă a mai trecut vreodată cineva prin asta, ca să nu mă simt eu singura mamă nepregătită la un anumit moment. Uite, Anita spune, mi s-a întâmplat și mie aproape exact la fel. Ba da, Madi, copiii fac distinția între iubire necondiționată și comportamente care trebuie schimbate. Copiii se simt iubiți pur și simplu, pentru că simt emoția care vine de la noi, mai mult decât cuvintele logice pe care le spunem. E foarte important să înțelegem comportamentul, nu comportamentul de adult și logic pe care îl transmitem copiilor, cât emoția pe care ei o scanează pe noi și de la care acționează mai departe. Da, din păcate, desigur. Da, și eu am trecut prin asta, aproape identic, spune Adina. De mai multe ori am impresia că vorbești despre mine.
Credeam că sunt unică în acest sens. Marta, dacă ai ști câte răspunsuri de da am primit aici. Da, toată lumea. Copilul se uită la mine speriat când țipam la el. Bine, hai să vedem ce facem. Pentru că mulți dintre noi, și în momentul ăla, mulți dintre noi am trecut cu gândirea, dom'le, cum îl fac pe copilul meu să înțeleagă că eu mă grăbesc, să vină după mine când îi spun că vine, hai odată, hai, dacă e mare, mai ales mic copilul. Ideea greșită este asta. După ce văd eu, părinte, ce fac cu copilul, atunci mă voi liniști și eu. Adică mai întâi copilul să fie în regulă și apoi mă liniștesc și eu. Asta este direcția opusă. Nu așa funcționează. O relație în armonie și fără episoade de genul celui pe care vi l-am povestit eu acum și văd că ați trăit și voi astfel de momente, o relație armonioasă și fără astfel de momente pornește de la părinte către copil. Niciodată nu merge invers. Nu putem pune pe umerii copiilor noștri responsabilitatea relației pe care o avem cu ei. Nu putem pune pe umerii copiilor noștri responsabilitatea de a înțelege ce vrem noi de fapt să spunem, cu toate că noi ne comportăm total pe dos. Că îți iubești copilul, dar țipi la el. Că ți-ai da orice pentru copilul tău, dar îl zgâlții atunci când nu te ascultă. Deci asta este comportament contrar cu ceea ce simțim noi cu adevărat. Și avem pretenția de la copilul mic să înțeleagă, de fapt, în spatele comportamentului nostru, care este intenția. Copiii nu au suficient de dezvoltat creierul în așa fel încât să înțeleagă. Ei doar simt emoțiile noastre. Și dacă noi către ei dăm emoții de iubire necondiționată, spunându-le ferm și cald ce anume ne deranjează, copiii o prind. Copiii o prind încă de la vârsta de 1 an. Sunt studii în direcția asta. Nu vine de la mine, că nu sunt expert în autoritatea asta. Sunt doar lucruri pe care eu am vrut să le înțeleg ca mamă, pentru că eu ca mamă n-am știut ce fac cu nervii mei și eu ca mamă eram total în altă poveste și din acest moment al meu de mamă mi-am dat seama așa, dom'le, hai să aflu eu așa, cum fac să fiu mai liniștită eu ca mamă și cum să fiu eu liniștită și să am și un copil fericit care să mă asculte, dacă se poate. Da. Ei, și pe mine internetul și căutările m-au adus unde aveam nevoie să ajung. Nu la o carte, deși sunt o mare fană a cărților, dar în momentul acela eu am avut nevoie de altceva și am ajuns la programul Uraniei Cremene. Așa cum și internetul, poate că nu degeaba v-a adus astăzi pe voi, la început de lună decembrie, foarte provocatoare pentru mulți părinți, alături de mine. Eu am ales să urmez programul creat de Urania Cremene pentru părinți, pentru că nu aveam timp să citesc foarte mult, că aveam 2 copii mici acasă și luxul de a sta pe fotoliu sau pe canapea sau pe un scaun să citești și să-ți iei notițe nu prea era al meu atunci. Dar programul All About Parenting l-am ales pentru că e foarte ușor de urmărit și tot ce aveam de făcut era să privesc videoclipuri scurte în care cineva îmi spunea cum să-l fac pe copilul meu să mă asculte mereu. Și am început să urmăresc videoclipurile din program și o să vă vorbesc imediat despre acest program. Și am început să pun în aplicare câte ceva. Și ce s-a întâmplat este ceva ce m-a surprins și pe mine. Am început să capăt încredere în mine, ca părinte. Am început să primesc lecție după lecție de la Urania Cremene și am început să știu ce am de făcut cu copiii mei. Să știu cum să le vorbesc, să le înțeleg nevoile, înainte ca ei să-mi ceară ceva. Și mi-am înțeles rolul meu de mamă. Eu sunt îndrumătorul copiilor mei. Eu sunt pentru ei sursă de iubire și stâlp de susținere pe măsură ce ei cresc. Nu sunt acolo mecanismul de constrângere și de conținere a energiei cu care copiii mei au venit pe lume. Eu sunt doar un îndrumător pentru ei. Și cum altfel să poți îndruma decât din iubire? Pentru că folosind altceva și dorindu-ți să constrângi prin eficiență maximă și disciplină riguroasă, nu funcționează. Și dacă suntem sinceri, știm că nu funcționează de pe vremea când eram noi copii. O să deschid acum o pagină de internet. Este exact pagina de pe care vă prezint programul All About Parenting. Și apoi avem următoarele 5 expresii prin care trecem, vă promit. Vă prezint programul repede, vă zic ce este și ce primiți de la el și apoi avem încă 5 expresii. Așadar, All About Parenting este un program care se urmărește online.
Exact cum mă urmăriți voi pe mine acum, de pe telefon, de pe tabletă, de pe calculator, de oriunde, puteți să ascultați în mașină, la serviciu, dimineața la cafea, seara după ce culcați copiii. 10 minute e nevoie doar să alocați. 2 ore ce alocați voi acum este ceva uriaș. E un efort de timp supraomenesc, poate, având în vedere cum arată zilele noastre de astăzi. 10 minute aveți de alocat și veți înțelege de ce spun 10 minute. Acest program are 11 capitole. 11 capitole diferite, fiecare are o temă diferită. Vă zic imediat despre ce e vorba în fiecare capitol. În total sunt 305 episoade. Episoadele înseamnă un videoclip. Un episod este un videoclip de maxim 10 minute. Și în fiecare capitol sunt 30 de videoclipuri structurate pe tema respectivă, din care tu poți învăța cum îl ajuți pe copilul tău, cum te ajuți pe tine să fii părinte mai eficient. Și în acest program, aproape 30 de mii de părinți, câteodată mi se pare incredibilă cifra asta, 30 de mii de părinți sunt deja înscriși în programul acesta, aproape. Și 92% dintre acești părinți au dat 5 stele. Eu zic că asta este o indicație clară a faptului că funcționează. Și dacă printre voi sunteți acum părinți care aveți deja programul, v-aș ruga și știți că de mult ne ajută să ne spuneți dacă v-a fost de ajutor. Cât ați parcurs din el până acum? Sau poate îl aveți de mai de mult și l-ați mai parcurs încă o dată. Știu că ăsta e cu siguranță exemplul Loredani, care a trecut prin programul ăsta de mai multe ori. V-a ajutat în luptele cu televizorul, v-a ajutat în luptele cu temele, v-a ajutat în tantrumurile din magazin. Te simți tu ca părinte, odată ce ai urmat parte din programul ăsta sau tot programul, te simți tu ca părinte mai bine pregătit? Și ți este mai puțină frică de a fi un părinte insuficient de bun pentru copilul tău de când urmărești programul All About Parenting? Ne ajută mult și vă mulțumim dacă vă luați timp să faceți asta. Lăsați aici un gând că Loredana face gândurile voastre cunoscute și pentru ceilalți părinți. Uite, până apucați voi să ziceți gândul vostru despre program, hai să vă zic cum îl recomandă alți părinți. Uite ce spune... Uite, hai să luăm de la început. Sunt 100 de recomandări aici. Corina spune așa: prețul acestui program e infim dacă ne gândim la câți bani cheltuie părinții pe tone de jucării, aoleu, mai ales acum, doar ca să-i țină ocupați, sau dulciuri. În plus, e un program cu tehnici care chiar funcționează, unde mai pui că îți rămâne pe viață. Da, programul All About Parenting, odată plătit, și vă zic imediat care e treaba și cu plata, odată plătit rămâne al vostru pentru totdeauna. Pentru tot restul vieții. Marina Negoescu spune: extrem de util. Ne ajută și pe noi adulții de acum și copiii de atunci să vindecăm răni și să le șlefuim, dar să creștem copii puternici. Copiii mei sunt mult mai cooperanți, iar noi suntem mai fericiți, spune Anastasia Iancu. Funcționează toate tehnicile. Programul All About Parenting este cea mai bună investiție. Încă una și gata. Uite ce spune doamna Georgeta Pop. Este cea mai bună investiție. Din nou, aceeași recomandare. Recomand cu toată încrederea, deși am fost sceptică la început, necrezând că o să mai pot schimba ceva, una din fiicele mele având 14 ani. Mereu mă regăsesc în tot ceea ce spui, un mesaj către Urania, și încă am momente când plâng pentru că realizez cât de mult am greșit. Uite, copiii mai mari. De multe ori părinții întreabă: cu copiii mai mari funcționează? Da, funcționează. Atâta timp cât tu ești dispus să faci să meargă, va merge. Dacă tu vrei să faci să meargă, o să meargă. Ajutorul primește aici. Vă zic imediat cum primiți ajutor. Datorită vouă și acestor programe, până și eu ca mamă m-am schimbat, dar și un copil de 11-12 ani. Așadar, haideți să vă zic cum e cu banii. Prețul de listă al acestui program este de 400 de lei pe lună. Ăsta e un preț care nu vi se aplică vouă, celor care sunteți acum cu mine. Suntem acum împreună 729 de părinți. Și uite, Ecaterina spune: vreau și eu programul. Imediat. Stai așa puțin. Deci, oferta este așa. Oferta pe care o am pregătită pentru voi. 400 de lei pe lună, nu. Pentru părinții care ați fost dispuși să alocați aceste 2 ore împreună cu mine, prețul este de mai puțin de jumătate pe lună. 195 de lei pe lună. În plus, pentru prima rată, mai puțin de jumătate chiar. Adică, pentru prima rată, reducerea este de 75%. 100 de lei, adică aveți de plată în loc de 400 de lei, 100 de lei aveți de plată acum, plata se face doar cu cardul,
Achiți 100 de lei acum și primești tot program pe care îl prezint eu imediat. După ce ai achitat 100 de lei, urmează 195 de lei din următoarea lună, timp de un an. După ce se termină acest an de plată, programul e al tău pentru totdeauna. Pentru plata integrală, asta e varianta de plată în rate, pentru plata integrală 2245 de lei și atât. Și plata integrală, programul e al tău pentru totdeauna. Pentru plata în rate, da, pentru 100 de lei primiți întregul program care se urmărește online de către tine și un partener de viață și tot programul este integral pe telefonul vostru de la prânz de acum. Vreau să vă mai spun încă ceva. Acestui preț de 100 de lei este atașat o garanție. Asta înseamnă că ai la dispoziție să treci prin programul acesta pe care vi-l prezint eu imediat acum. Vă zic ce primește fiecare părinte de această 100 de lei. Primești toate aceste capitole, sunt 10, sunt 11, 1 plus un bonus. Dacă te hotărăști că e pentru tine, continui. Dacă te hotărăști că nu e pentru tine sau nu-i momentul sau indiferent ce nu-ți place, te oprești. Dacă te oprești în primele 2 luni, primești banii înapoi. Dacă te oprești în primele 5 luni, este alegerea ta, nimeni nu te întreabă nimic. Și ce ai învățat până atunci rămâne la tine, nu va rămâne și programul la tine. Programul rămâne doar pentru părinții care îl achită integral, ori cu plata integrală, ori toate ratele. Ce aveți de întrebat, întrebați acum. Întrebați-o pe Loredana în secțiunea de comentarii, vă răspunde. Asta este rolul ei, e acolo să vă ajute. Dacă reușiți să vă înscrieți, ce aveți de făcut este să apăsați pe butonul cu vrea oferta, parcurgeți pașii, se achită 100 de lei cu cardul și primiți imediat acces în program. Și dacă funcționează sau dacă nu funcționează, scrieți-ne nou aici în secțiunea de comentarii. Vreau programul, vreau oferta. Apăsați pe buton, dragi mame, și ajungeți acolo. Și eu vă prezint pe scurt vă prezint despre ce e vorba în fiecare capitol și apoi avem următoarele 5 expresii. Primul capitol începe cu esența esențelor. De ce nu ne înțelegem cu copiii noștri? De ce ne refuză? Și, mai important decât de ce facem? De aici primim soluții punctuale pentru cele mai frecvente refuzuri cu care ne confruntăm. Atât părinții care au copii mici, care nu vor să doarmă, nu vor să mănânce, refuzul de a mânca, se vorbește aici despre el, refuzul de a se spăla pe dinți sau pe cap, refuzul de a împărți jucării. Pentru copiii mai mari, se au în vedere așa, refuzul de a închide ecranul, televizor, tabletă, PlayStation, orice fel de ecran, refuzul de a-l închide. Cum faci atunci când nu vrea să închidă? Afli aici, din prima, o pastilă rapidă care stinge focul. Tot pentru copiii mai mari, refuzul de a-și face temele, se tratează aici într-un episod separat. Sau refuzul de a se îmbrăca adecvat cu locul în care merge, pentru că sunt copii care vor să se ducă cu spatele gol, cu buricul la vedere, cu o fustă foarte scurtă la școală, unde nu e neapărat adecvat. Deci, practic, la finalul acestui prim capitol, copilul tău îți va spune din ce în ce mai des da, bine, gata mami, mă apuc și fac, și tu ridici tonul. Tu ridici tonul mai rar. Și ai mai puține momente în care îți pierzi răbdarea și cumpătul, de genul cărora am vorbit mai devreme. Pentru părinții care sunteți în România, agenda de parenting o primiți în prima săptămână, de când vă înscrieți în program. Pentru livrarea în străinătate, poate să dureze până la 2 săptămâni. Nu știu cum e în perioada asta de sărbători, dar o primesc toți părinții care se înscriu acum, primiți cadoul ăsta de la noi, pentru că e un cadou. Agenda de parenting este așa. E o agendă în care fiecare episod din programul online are alocată o pagină sau 2. Și tu urmărești episodul respectiv, asculți informațiile și îți notezi ce ți-a părut interesant și vrei să ții minte. Sunt acolo exerciții care ajută părinții exact în direcția asta, să funcționeze sfatul pe care l-ai primit în episodul respectiv, ce să faci, cum să faci, în așa fel încât să iasă cât mai eficient și cât mai repede și cât mai bine și cât mai util. E gratis, da? V-am spus. Este un cadou pe care îl primiți de la noi. În total sunt 3 cadouri pe care le primiți de la noi. Mai aveți un tricou și mai aveți o diplomă. Pentru părinții din România e totul gratis, cu recunoștință și cu curaj din partea noastră să urmăriți programul. Pentru părinții din străinătate, costul de curierat internațional este 190 de lei, care trebuie achitat acum, doar pentru curier internațional. Cei în România nu-i de plată nimic.
Mai departe, hai să vedem despre ce e vorba în capitolul 2. Din capitolul 2, cum arată un părinte echilibrat. De multe ori părinții în aceeași casă, ai acelorași copii, nu cad de acord cu felul în care se educă copilul. Și de aici sunt foarte multe certuri în familie. Pentru că un părinte, de obicei tatăl, dar nu întotdeauna, dar de obicei, tatăl e mai degrabă autoritar și mai mult spune nu, mai mult are un ton răstit, mai mult refuză copilul și de acolo ies lupte de putere, iar pe partea cealaltă se poziționează mamele care vor să pună în balanță autoritatea tatei și se poziționează în extrema părintelui permisiv. Hai că te lasă mama, hai să nu afle tata. Da? Ei, nu funcționează așa. Pentru că ăsta e, din nou, un echilibru fragil. Tatăl trage într-o parte, mama trage în partea elaltă. Ăsta e un echilibru fragil. Calea eficientă e cea de mijloc. Calea eficientă e cea de la mijloc, între permisivitate și autoritate. Și aici înveți așa, cum te poziționezi tu, părintele care mă ascultă acum, nu celălalt părinte, nu bunicul, soacra, mamaia și verișoara sau educatoarea, tu. Tu ești vocea din mintea copilului tău și tu influențezi relația ta cu copilul tău. Și odată cu tine, vă spun aici punctul în care cei mai mulți parteneri de viață ai părinților care se înscriu în program, la un moment dat văd că funcționează. Și la un moment dat văd că ai spune copilului cu atitudinea asta, nu merge. Dar ai vorbi copilului altfel, cum ați văzut în filmul mai devreme, aia merge. Aia funcționează. Și văzând modelul pe care tu îl oferi, părinții vin după modelul vostru. Pentru că n-ai cum să vezi că ceva funcționează și să nu vrei să meargă și la tine. Auzi, cum i-ai spus că văd că a închis singur televizorul? Ce ai zis? Ce ai făcut? Hai că-ți explic. Deci aici aveți ajutor în direcția asta. Înțelegeți foarte mult din capitolul ăsta despre nevoile psihologice de bază. E foarte important să le înțelegem. Cum se manifestă ele, cum le îngrijim, în așa fel încât să fim în echilibru. Noi ca părinți, că v-am zis că de la noi pornește totul. Răspunsuri la întrebări. Care-i treaba aici cu răspunsurile la întrebări? Toate informațiile pe care le conține acest program online nu sunt lăsate doar pe umerii voștri și atât. Întreaga echipă All About Parenting este aici să vă ajute, pentru că noi credem în misiunea noastră și misiunea noastră este să-i facem pe părinți să înțeleagă că este normal să înveți, este normal să te educi în cum ești un părinte mai bun pentru copilul tău. Ce ai tu de făcut ca să îndrepți relația? Ce ai tu de făcut ca să te asiguri că relația va fi una fericită de-a lungul vieții? Așadar, cei care profitați de oferta de astăzi veți intra într-un program de consiliere gratuită înscris. Orice nu știi, orice nu-ți iese, orice n-ai înțeles, întreabă. Și un an de zile, o întreagă echipă de experți în metodologia All About Parenting, care știu programul ăsta pe din afară, te îndrumă. Ascultă capitolul ăla din episod, ascultă episodul acesta din capitolul respectiv și acolo afli răspunsul. Du-te acolo și încearcă tehnica respectivă și vezi după aia cum îți iese. Și porți o discuție, e ca și cum ai avea o discuție cu un prieten. Pui întrebare, primești răspuns. Pui altă întrebare, fără limite de întrebări și garantat toate întrebările primesc răspuns. Doar pentru părinții care se înscriu în program. Este un program de consiliere preferențial pentru părinții care sunt înscriși. Acum, stima de sine. Aici găsesc și motivația optimă, despre asta e vorba în capitolul 3. Aici părinții care au un copil timid găsesc soluții. Copilul care spune că nu poate, că nu se pricepe, că e praf, că nu înțelege, că nu știe, că e cu capul plecat și poate te deranjează că are prieteni care se poartă cu el neprietenos și el nu zice nimic. O stimă de sine scăzută e acolo. Îl înveți pe copilul tău cum să vorbească, cum să nu mai fie victime, cum să înțeleagă că sunt valoroși. Și tot aici găsesc soluții părinții care au un copil rebel, copilul care are țepi și care îi scoate la înaintare. Să știți că, din nou, agresivitatea este un mecanism de apărare în momentul în care stima de sine e scăzută. Și copiii agresivi au nevoie mai mult de iubire necondiționată decât de pedepse mai eficiente. Și de aici aflați cum le oferiți iubire necondiționată tuturor copiilor. Și celor care se victimizează și celor care sunt mai agresivi. Apoi, capitolul 4 vorbește despre responsabilitate și competență. Aici învățați cum creștem copiii independenți, cum îi facem responsabili. O mamă cloșcă care stă foarte mult timp oferind ajutor sau instrucțiuni, sau că ți arată mama, sau că face mama pentru tine,
nu îl lasă pe copil să se descopere. Nu îl lasă pe copil să se înțeleagă, să vadă el despre el, ce pot, ce știu, ce mi iese, ce nu mi iese. Îi pune bețe în roate din dorința de a-l ajuta. Copiii vor să fie independenți. Dar atunci când aud, tu nu știi, hai că ești mic, tu nu poți, sau ești brânză bună în burduf de câine. Aoleu, trecem prin asta imediat. Nu se alege nimic de capul tău. Ești brânză bună în burduf de câine. Bag bani în meditațiile tale degeaba. Copiii vor să reușească singuri, vor să învețe, vor să acumuleze informații, pentru că nevoia de competență e foarte vie în ei. Că e înăbușită, da, dar puteți să învățați cum să scoateți capacul de acolo. Și încă o chestie, a avea un copil competent și responsabil ne ușurează nouă viața pe termen lung. Pentru că ne dăm seama că știm cum să-l pregătim pe copil pentru momentul în care va fi adult și va pleca de acasă. Că nu o să fie mereu lângă tine copilul tău să-i dai tu instrucțiuni cum să facă. Trebuie să-i învățăm pe ei să facă singuri. Trebuie să-i ajutăm să învețe. Ăsta e rolul nostru. Să-i ajutăm să învețe. Să-i ajutăm să înțeleagă. Să le fim sprijin și stâlp de susținere și ajutor. Iar dacă aveți copii mai mari, nu te da bătut dacă nu-ți iese din prima săptămână. Că e posibil să nu-ți iasă. Au fost ani în care copilul tău poate a deprins și a funcționat pe un anumit tipar. Vei avea nevoie măcar de câteva luni să înțeleagă copilul schimbarea pe care vrei tu să o aduci. Dar numai că rezultatele vor fi pentru tot restul vieții. Un program în care puteți intra acum cu 100 de lei și v-am spus că aveți atașat această garanție de 60 de zile. Testează-l, ai 2 luni la dispoziție să vezi dacă merge, să vezi ce merge, să-ți convingi partenerul de viață dacă e nevoie și apoi continuați mai departe sau nu, alegerea e a voastră. Să vedem acum, capitolul 5, cooperare. Aici află părinții cum anume putem spune copiilor nu atunci când e momentul de nu, fără să ne fie teamă că iese scandal. Să spui nu cu fermitate în glas, adică fermitate în glas. Nu. Și nu mai lași la întoarță. Nu, ai mami, aia o lași la întoarță și copilul simte că e rost de negociere acolo și presează. Un nu este nu. Dar îl oferi cu fermitate aceasta și cu blândețe. Asta înseamnă că nu țipi la copil, nu-i folosești expresii, nu-l faci de rușine, nu-l faci să-i fie frică de tine. Ești ferm și blând în același timp. Și această combinație de fermitate cu blândețe, dacă o învățăm cu toții, ne vom da seama cât de ușor cooperează copiii noștri cu noi. Când ne văd fermi și siguri pe noi, dar fără să țipăm și fără degetul și fără toate expresiile din tolbă. Dar cu fermitate. Pentru că copiii au un miros acolo, da? Ei știu cum să ne facă să cedăm. Dacă nu simt fermitate acolo. Miros așa, precum rechinul sângele. Dacă nu ești ferm și nu ești pe poziție tare, nu, te întoarce. Fie se tăvălește, fie te rog frumos. Bun, noi ne schimbăm comportamentul nostru. Noi ne schimbăm reacțiile noastre la tăvăleala copilului. Tăvăleala copilului, aia o ignorăm. Da? Comportamentul îl ignorăm. Copilul nu îl ignorăm niciodată. Copilul e important pentru tine. Îi vorbești copilului ca unei persoane importante în viața ta. Ferm și blând. Funcționează, vă promit că funcționează. Că sunt și eu mamă, ați văzut copiii mei la început. Îți mici și acum când îți mici e cel mai greu. Acum e nevoie să băgăm tare, băgăm cărbune ca să meargă locomotiva cu putere maximă, pentru ca mai apoi să fie ușor. Ei, ca mai apoi să fie ușor, din nou, din capitolul 6 trebuie să învățăm pe copii cum să-și rezolve singur problemele. Ca să nu fim noi mereu arbitru. Mama, sora mea mi-a făcut, fratele mi-a luat. Mama, copilul nu știu ce mi-a făcut. Mama, nu știu cum să fac, fă-mi tu temele, că e greu, că nu știu, că nu pot, că toate celelalte. În momentul în care tu l-ajuți așa, îl ajuți atunci. În momentul ăla exact. Dar nu-l înveți despre el că poate și nu-l înveți cum să facă. Și ei fura nișteva lecții, niscaiva lecții. Și data viitoare când ai nevoie de ajutor, tot la tine vine miorlăit. Și făcând asta, îl îndepărtăm de imaginea pe care o avem pentru copiii noștri, care sunt independenți și care sunt puternici și care sunt hotărâți în viață și care sunt, nu, exact așa cum îi visăm, cu capul sus și cu ochii limpezi. Da, de ce se îndepărtează de imaginea asta? Pentru că noi lăsăm să descopere singur despre ei cât de multe lucruri pot face. Și aici, în capitolul ăsta, se distinge foarte clar care sunt problemele copilului
care el le poate rezolva singur și pe care îl poți învăța să le rezolve singur, apoi și care sunt problemele unde este obligatoriu să intervină un părinte. În funcție, bineînțeles, de vârsta copilului. Bineînțeles. Acum, în legătură cu capitolul 6 și cu rezolvarea conflictelor, este acest capitol bonus legat exclusiv de conflictele între copii. Dacă aveți mai mult de un copil acasă, vă ajută foarte mult să învățați pe copii cum își rezolve singuri certurile, șicanele și râcâielile astea între ei, de care au parte de-a lungul zilei în fiecare zi. Trebuie să învățăm pe ei să se descurce singuri în conflictele dintre copii, bineînțeles. Să-și ia apărarea atunci când cineva mai bully așa și ce să spună când cineva vine mai agresiv și mai cu tupeu, ce să spună astfel încât să nu devină victimă, cum să-i dai putere într-un conflict între copii, aici învățăm. Și cum să nu mai auzi tu mereu în casă, mi-a făcut, mi-a luat, mi-a dat, mama, vină și ajută-mă și tot așa, da? Să nu mai fii arbitru între copiii tăi. Capitolul 7 este despre emoții și cum le gestionăm, cum le îngrijim eficient. Hai să vă gândiți voi acum, nu e nevoie să-mi răspundeți, doar gândiți-vă. Când tu te enervezi, ce faci? De cele mai multe ori. Țipăm, criticăm, dăm vina pe alții din cauza ta, mai enervat. Păi nu eu m-am enervat, că eu nu sunt în controlul emoțiilor mele. Controlul emoțiilor mele e la tine și tu m-ai enervat. De multe ori asta ni se întâmplă, în mod absolut eronat. Amenințăm, trântim, bufnim, aruncăm cu vină. E vina ta, m-am supărat pe tine. De ce avem noi aceste reacții? Păi hai să ne amintim. Hai să trecem imediat prin expresiile astea, că mai avem puțin și ajungem acolo. Băieții nu plâng, ești un smiorcăit, ești rută când plângi, vai cu fața asta, nu, să știi că nu o să vină Moș Crăciun la tine dacă ai fața asta plângăcioasă. Cum nu vine Moș Crăciun dacă plâng? Păi atunci nu mai plâng. Și ce am învățat noi? Să înghițim emoțiile. Pe ale noastre am învățat și suntem foarte maestri și experți în a face asta și învățăm și pe copiii noștri să-și înghită emoțiile, să nu trăiască cu ele. Dacă ai nervi, treci la tine în cameră. Dacă plângi, nu vine Moș Crăciun. Să nu te văd că ești ieșit din zona asta, da? Te conțin aici energia ta trebuie să fie. Dacă energia ta vrea să se extindă, nu, treci aici, nu mai vine moșul la tine. Analizăm, inclusiv cea cu treci la tine în cameră, că să știți că pare nevinovată, dar poate face foarte mult rău. Mergând acum mai departe, cum previi, în primul rând, și cum tratezi, în al doilea rând, dacă au apărut comportamente negative. Un comportament negativ este minciuna, de exemplu. Un comportament negativ de a atrage atenția. De multe ori părinții nu-și pun problema asta. Ce mă fac când prima oară mă va minți copilul meu pe mine? Cum tratez asta? Că mă minte că acum câteva zile, pentru că a venit Moș Nicolae, Emma, care are 2 ani și 8 luni, greșeala mea a fost că am lăsat un ou de ciocolată pe masă, în sufragerie, și o văd plină de ciocolată pe la gură. Și cu gura așa plină. Și o întreb, Emma, ce faci? Ai mâncat ciocolata? Nu. Păi și ce ai în gură? Nimic. Cum reacționezi în momentul în care un copil de nici 3 ani te minte? Pentru că felul în care tu vei reacționa va hrăni în el un comportament. Și felul în care ai reacționat de-a lungul anilor a hrănit în copil un anumit comportament pe care el acum în adolescență îl manifestă. De aici afli cum faci să previi în primul rând dacă ai copilul de 2-3 ani și cum faci să tratezi dacă ai copilul de 12-13. Dacă ai copilul de 12-13, atunci merită să înveți care este diferența mare între disciplină și pedeapsă. Disciplina e o consecință logică la un comportament ales. Alegi să te porți așa, consecința este asta. Logică. Pedepsele nu sunt logice. Pedepsele sunt doar acolo pentru a provoca durere. Și multe dintre expresiile pe care trecem noi astăzi sunt pedepse emoționale. Pentru că vrem să scoatem durerea. Vrem să-l facem pe copil să sufere. De ce? Ca să țină minte lecția. Adică cum ar fi că toți copiii au memoria proastă și ei nu țin minte lucruri și doar dacă e ceva de impact major, ține minte. Hai să fim serioși. Copiii au o memorie mult mai bună decât ale noastre. Pedepsele le scoatem la nervi. Și dacă te știi în situația asta și dacă ai un copil mai mare, pentru că dacă ai copil mic, nu e nevoie să ajungi până aici. Dacă ai un copil mic, tot ce ai învățat până în capitolul acesta 9 va fi suficient pentru tine.
Dacă ai un copil mare, merită să înveți un pic despre disciplină. Pentru că să pedepsești nu-i place nici părintelui, să-l vadă pe copil că doare și te simți după aia vinovat, copilului cu atât mai puțin nu-i place și cu atât mai puțin nu învață nimic de acolo. Dintr-o pedeapsă, oricât de eficient ar părea. Bun, și am ajuns la ultimul capitol în care învățăm ce înseamnă consecvență. Ce înseamnă consecvența de care trebuie să dai tu dovadă și pe care trebuie tu să o înveți în momentul în care alții fac împotriva ta, în momentul în care bunica îți spune că te-ai apucat acum să înveți parenting, în momentul în care celălalt părinte îți spune că pierzi vremea. Cum le răspunzi? Cum le vorbești? Cum faci cu un profesor care nu se poartă just cu colegul, cu copilul tău, auzi? Cum faci cu toți ceilalți? Cum faci cu bunicii? Cum faci? Înveți că, de fapt, e vorba despre tine, în primul rând. Și apoi, în al doilea rând, înveți și cum să le vorbești asertiv și pe limba fiecăruia dintre adulții care participă la creșterea copilului tău. Fără să-ți se pare că ești tu gică contra. Da? Bun, acestea au fost cele 10 capitole. Oferta de preț este asta. 100 de lei aveți de plată acum și primiți întregul program pe care l-am prezentat eu acum. Toate capitolele sunt la voi în momentul în care ați achitat. 195 de lei pentru următoarele 12 luni. Dacă e ceva dacă ați reușit să vă înscrieți, uite, doar ce am achiziționat pachetul All About Parenting, spune Bianca, abia aștept să încep să folosesc, te felicit. Vreau să mă consult cu soțul. Da, e soțul la muncă. Poți beneficia de ofertă și după ce se termine webinarul. Întrebați-o pe Loredana că vă zice ea mai multe. De fapt, nu. Hai să o las pe Loredana acum să vă zică ea mai multe. Să închid eu aici. Loredana, zi tu 2 vorbe, să iau eu o gură de apă, ca apoi repede să prezint celelalte 5 expresii. E foarte bine că mi-ai dat microfonul, Irina, pentru că cred că e o problemă tehnică de la webinar CRM. Nu pot să dau reply privately. Adică nu pot să eu răspund, dar nu am siguranță că ajunge mesajul meu la părinți, așa că... Hai, zi acum, ia să vedem. Răspundem. Bun, deci oferta este valabilă 24 de ore, da? Ce vă recomand este să deschideți linkul cu oferta ca să nu vă scoată din webinar. Îl deschideți de îndată ce se finalizează webinarul, pentru că chat-ul rămâne și puteți accesa atunci oferta. Plata se poate face doar cu cardul. Iar, așa cum ai zis și tu, Irina, pentru părinții care se află în străinătate, pentru că sunt și părinți din străinătate, există o taxă suplimentară în prima rată, da, care se adaugă la prima rată pentru coletele pe care le trimitem cadou, pentru transportul coletelor, astfel încât să ajungă la siguranță, în siguranță la voi și repede, pentru că pleacă prin DHL. Se poate achita în orice monedă. Da, adică chiar dacă cardul vostru este în euro, lire sau dolari, banca noastră își trage din cont contravaloarea în moneda respectivă. Ce vă rog tare mult, am afișat numărul meu de WhatsApp și sub video și în chat. Vă rog să salvați numărul de telefon pentru că se pare că e imposibil să vă răspund în chat. Și atunci scrieți-mi pe WhatsApp și vă răspund, vă dau link-ul cu mare drag. Vă răspund tuturor întrebărilor. Mulțumesc mult! Super, deci notați-vă numărul Loredanei dacă vă este de interes și vreți să aflați mai multe, o puteți suna oricând după webinarul ăsta și dacă e butonul acolo la voi cu vreau oferta, apăsați, lăsați pagina deschisă și e valabilă 24 de ore oferta aia, care e de 100 de lei acum și 195 apoi timp de 1 an de zile. Bun, hai să vedem. Expresia 6. Am amintit un pic despre ea, asta cu ești brânză bună în burduf de câine. Să vedem întreaga categorie despre ce este vorba. Bag bani în meditațiile tale degeaba. Dacă nu înveți, o să ajungi să dai cu sapa, dai cu mătura, alte cine ne plătește nouă pensiile și nimic nu se alege de capul tău. Toată această categorie de expresii nu face decât să lovească în stima de sine a unui copil. Să lovească în nevoia lui de conectare. Pentru că în acest moment nu se simte văzut, nu se simte valorizat, nu se simte respectat. Pentru că ceea ce înțelege el de fapt și ce aude este mai dezamăgit. Nu ești în stare. E păcat de tine, o să ajungi să dai cu sapa. Și ce mai transmitem noi prin asta? Mai transmitem că sunt doar anumite meserii alese demne de încredere și de respect. Și cum ar fi restul sunt rușinoase.
Și le transmitem copiilor oarecum că valoarea unui om vine la pachet cu funcția lui din cartea de muncă. Am vorbit despre asta la început, la frica de eșec și de a nu fi respectat. Din astfel de expresii se poate naște. Dragilor, este absolut în regulă să faci orice meserie ai avea tu de făcut, dacă o faci cu drag. Și aici trebuie să lucrăm cu copiii noștri. Și facem asta uitându-ne la calitățile lor. Am zis deja, cu toții suntem o combinație unică de calități și defecte. Și e nevoie să înțelegem asta, ca să înțelegem apoi că bun la toate materiile nu-ți garantează, obligatoriu nu-ți oferă succes în viață. La fel cum slab la anumite materii nu înseamnă că automat ești repetent, șomer și toate celelalte. Școala nu ne ajută neapărat să devenim cea mai bună variantă a noastră. Cei mai mulți dintre noi am ajuns să facem lucruri și să avem meserii și sunt sigură că mulți dintre voi ori sunteți în situația asta, ori cunoașteți pe cineva care face acum ceva pentru care nu s-a pregătit în școală. Deci, hai să nu judecăm acum copiii noștri care au 10, ce să mai zic mai puțin de 10 ani, 10-12 ani, să nu-i judecăm acum pentru ce vor dori ei să facă la 30 de ani. E foarte posibil ca la un moment dat meseria nouă să apară, cea pe care o va face copilul tău. Haide până atunci să-i dăm copilului stimă de sine, să-i dăm încredere în el, să aibă curaj, să se agațe de meseria aia nouă atunci când va apărea și să spune, băi, asta e pentru mine, eu asta vreau să fac. Deci ne uităm la calitățile copiilor pe ansamblu, la ce ești tu bun, ce-ți place ție să faci, unde înflorești tu așa ca individ și canalizații către lucrurile pe care le fac copiii natural. Și să știți că încă de la vârsta de 7 ani se pot testa copiii, sunt o grămadă de teste pe care le puteți căuta pe internet, să vedeți care este direcția. Nu dacă îl faci doctor sau arhitect sau inginer, dacă are o predilecție către cifre, către științe exacte, dacă are o predilecție către sport, grupele mari, da? Și pe aia te canalizezi și pe aia îl canalizezi pe copil și îi dai voie să înflorească unde îi merge lui bine, învățând în același timp, învățând noi ca părinți și ajutându-i pe copii să învețe cum să păstreze un echilibru între lucrurile pe care le fac de drag și le vin de la sine și e minunat acolo și cele pe care trebuie să le și faci. Pentru că notele sunt importante în România și trăim în România și atunci ne adaptăm sistemului în care trăim. Înțelegând în același timp și cine ești tu și ce e bine pentru tine, da? Hai să mergem mai departe. O altă expresie care este un exemplu clar al faptului că niciodată un copil tras în jos prin expresii de tot soiul nu va ști cum să se ducă în sus. Și eu cred că eu te-am făcut, eu te omor, e ceva ce nu spunem noi, părinții care suntem acum în online copiilor noștri, pentru că suntem la un seminar de parenting. Dar în aceeași expresie se mai află, o să faci ce vrei tu când ești tu la casa ta? La casa mea faci ce-ți spun eu. Da? La casa mea eu controlez. Pe asta ce înseamnă mai exact? Îi spui copilului că tu acum nu ești la casa ta. Aici e casa mea unde doar eu decid. Tu, ca să vrei să iei decizii, trebuie să pleci de aici. Și uite așa ajung copiii să-și dorească cu ardoare să plece. Cât mai departe dacă se poate. Astea sunt declarațiile unui părinte autoritar, care crede că doar el are de luat decizii. Doar el ia decizii până în punctul în care copilul le poate lua singur. Nu se știe exact când anume învață copilul să ia decizii singur, pentru că n-a fost învățat de-a lungul anilor cum se ia o decizie, cum se ia o hotărâre. Și acum întrebarea este, de ce oare procedează părinții așa? De ce un părinte îi spune copilului, dacă te prind cu țigări, știm mai departe, da? Unde anume stingem țigara. Îți rup picioarele dacă te mai văd. Nu știu ce-ți fac dacă te mai prind. Amenințare după amenințare, care mai sumbră decât cealaltă. De ce oare? De ce? De ce? De frică. Furia vine din frică. Frica de a nu mai avea controlul, frica de a simți că vorba ta nu mai contează, vorba ta ca părinte, tu nu mai ești auzit, tu nu mai ești ascultat. Vă sună aici ceva cunoscut? Vă amintiți când am vorbit la început despre cele 3 nevoi psihologice de bază și despre fricile asociate lor atunci când ele nu sunt atent îngrijite? Să știți că da, dragii mei, și noi avem aceleași nevoi psihologice de bază despre care am vorbit. Vorbeam despre copii, da, dar le resimțim și noi. Și noi trebuie să avem atenție la aceste nevoi ale noastre și să ni le îngrijim. Pentru că un părinte care spune, dacă te mai prind că faci,
spune asta din frica de a nu păți copilul ceva rău. Ne e clar nouă. Dar noi știm că vrem binele copiilor, să nu fumeze, să nu bea alcool, să nu conducă neglijent pe drumuri de iarnă, iată. Să nu se urce pe scări singur când e mic, să nu se urce pe scara pe care ai pus acolo, poate să pui globurile în vârful bradului și copilul imediat pe scări și imediat, nu, dacă te prind pe scară, îți rup picioarele. Și copilul are 2 ani. Frica asta, să știți că vine de multe ori dintr-o nevoie de conectare neîmplinită a noastră ca părinți. Atunci când nu simțim că suntem ascultați și auziți de copiii noștri mai mari, care îți întoarce umărul așa, hai mă lași. Numai că, de multe ori, modul în care vrem să ne împlinim această nevoie de conectare, noi, nouă, părinților, și modul în care vrem să ne facem auziți, este dacă nu mă asculți, dau cu tine de pământ. În loc să le spunem, te iubesc și vreau să știu și am nevoie să știu că îți va fi bine. Un mod sau alt mod de a comunica. Și ce satisface nevoia de conectare nu sunt comenzile dure, nu sunt amenințările. Niciodată nevoia de conectare nu va fi satisfăcută prin directive, ci prin iubire și prin dovezi de afecțiune. Și este atât de simplu de înțeles, e atât de simplu de acceptat, dar e atât de greu de manifestat. Știu că așa este, pentru că am fost crescuți oarecum cu bețe în roate. Hai să dăm afară bețele alea de acolo și să punem roțile în mișcare. Putem să facem asta. Hai să vedem următoarea expresie. Următoarea expresie este sarcasmul românesc. Este puiușorul ăsta, uite la el. E deștept ca măsa și frumos ca tasul. Adică bietul copil se scoate din nou în evidență rușine. Da? Nu e nici deștept, că așa, femeile nu sunt foarte deștepte, nu e nici frumos, că bărbații nu sunt cei arătoși, așadar copilul îi vai de capul lui. Și lucrurile astea se duc mai departe. Pentru că din aceeași categorie copiii aud: ești căscată ca maică ta, ești un leneș ca taică tu, ești un egoist ca taică tu, te gândești numai la tine, mă aduceți la capătul puterilor, niște dezordonați sunteți, ce sunt eu servitoarea voastră. Când se întâmplă asta? Când scoatem în evidență defectele pe care le vedem în copil venite de la celălalt părinte, oglindite în copil de la celălalt părinte? Atunci când cei 2 părinți nu se prea înțeleg, nu se prea respectă. Pentru că în momentul în care părinții se iubesc și relația dintre ei e echilibrată, copiilor li se spune: vai de mine, da, ai ochișori frumoși ca mama ta, ești curajos ca tatăl tău și ești puternic ca tati și ești frumoasă și harnică și toate alea ca mami. Dar, dacă părinții nu se înțeleg, ba, sunt în pragul despărțirii, sunt în pragul divorțului, sunt divorțați deja, brusc vrem să-l facem pe copil să se simtă vinovat atunci când seamănă cu mama sau cu tatăl. Iar lucrurile astea, dacă ne gândim un pic, au un efect fantastic de mare și negativ asupra copilului. Pentru că un copil, din punct de vedere comportamental, genetic, dacă vreți, e jumătate mamă, jumătate tată. Și ca el să se poată accepta așa cum este, trebuie să își îmbine aceste 2 jumătăți, de la mamă și de la tată, și să accepte ce e în el de la mamă și să accepte ce e în el de la tată, fără să se privească cu rușine, fără să se privească cu vină, fără să se simte vinovat pentru că seamănă cu unul din părinți. Că el așa s-a născut. N-a avut niciun cuvânt de spus în direcția asta. Pur și simplu așa s-a născut. Iar ați auzit în filmulețul de mai devreme, vă repet, copiii devin ceea ce li se spune că sunt. Dacă îi spui unui copil că e mai puțin decât perfect, el asta simte. Pentru că copiii mici nu percep deloc sarcasmul. Copiii nu înțeleg săgețile pe care și le aruncă părinții de la unul la altul. Da, poate mama e sufocată de treabă, tatăl e sufocat de stat în casă, mama e neînțeleasă, tatăl e neieșit în oraș la o bere cu un prieten. Și atunci părinții se atacă unul pe altul, dar o fac prin copil. Și copilul nu înțelege asta, nu înțelege ce se întâmplă. Hai să le scoatem în evidență copiilor noștri calitățile și să lăsăm la o parte defectele. În ochii noștri, copiii noștri trebuie să se oglindească exact așa cum sunt. Perfecți și minunați și pe dinăuntru și pe din afară. Și să nu-i facem să se simtă rău în propria piele. O altă modalitate prin care îi facem pe copii să se simtă rău în propria piele este să le spunem că nu au niciun motiv să plângă. Copilul plânge și se dă cu fundul de pământ. Ce urâtă ești când plângi. Fetițele aud asta, nu? Sau băieții. Băieții nu plâng.
Băieții, nu plâng niciodată. Adică dacă atunci când plângi, e ceva greșit la tine. Ar trebui să te simți foarte rușinat că ți-a venit să plângi. Ce ai faci, mă, îți vine să plângi? Hai, nu mai plânge. Hai, nu mai plânge. Sau, auzi, exagerezi. Hai că n-ai pățit nimic. Dacă vrei cu adevărat un motiv să plângi, știm, da? Îți dau eu un motiv să plângi. Că dacă nu ți-am dat eu motivul, înseamnă că tu, în realitate, nu ai absolut niciun motiv. Adică n-ai de ce. Dacă nu vine motivul de la mine. În momentul în care noi negăm copiilor noștri emoțiile lor, indiferent că din perspectiva noastră sunt emoții pozitive sau negative, le negăm, nu le dăm voie copiilor să se descarce. Plânsul e ceva ce vine natural. Plânsul e ceva ce copiii fac de când se nasc și la mulți ani după naștere, pentru că e o modalitate firească de a scoate afară surplusul de emoție. E nevoie să plângem câteodată și nervii noștri și frustrările noastre trebuie să iasă afară pe undeva. Și copiii să știți că fac asta în mod natural. Până când le spunem noi de suficient de multe ori că e greșit dacă plângi. Adică, nu mai plânge, stai acolo, ține în tine. Și frustrările astea acumulate duc la boală. Să ții în tine stres, să ții în tine nemulțumire și frustrare și rușinare și vină și să ții toate emoțiile astea în tine, ajungi în timp să te îmbolnăvești. Deci trebuie să-i lăsăm pe copiii noștri să-și manifeste cu adevărat emoțiile și să-i lăsăm să o facă cu ajutorul nostru eventual. Să-i spunem, băi, dacă îți vine să plângi, hai vino aici pe umărul meu și plângi. E natural să plângi, e normal să fii frustrat câteodată, e normal să fii supărat câteodată. Nu e nicio problemă. Hai vino tu la mine în brațe. Nicăieri nu mai bine decât la mama în brațe. Atunci când îți vine să plângi. Când îți vine să plângi. Că nu e o alegere. E natura umană. Și încă ceva care s-ar putea să vă surprindă acum, să vă dau un șoc înainte de a termina seminarul ăsta. Și pe băieții îi doare atunci când se lovesc. De ce să nu plângă? Dacă îl doare, de ce să nu plângă? De ce să nu-l primești la tine în brațe și să-i spui, stai aici și plângi până ți-e bine? S-ar putea, uite așa să-i treacă. Dacă a aflat că e în regulă să plângă, uite, mă miorlă un pic și după aia gata, mă joc. Hai să nu ne mai prefacem că nu îi doare, cât de durut îi doare. Un alt lucru pe care copiii îl resimt ca durere este distanța asta pe care o punem între noi și ei atunci când dau un moment greu. Treci la tine în cameră. Sau există varianta agresivă, dispar din fața mea, când te întorci să ai un zâmbet pe față, nu e nimeni vinovat că e o zi proastă, haide, ieși afară. Astea sunt toate pedepse emoționale. De multe ori părinții își trimit copiii în camerele lor sau la școală, sunt puși pe scaun, pe scaunul liniștirii, pe scaunul calmării, la colțul liniștirii sau la colț pur și simplu, ca să se calmeze. Adică dacă copilul e acum agitat și are năbădăi și se țopăie și e așa, te rog frumos să te așezi pe scaun să te calmezi. Ce să fac? Dacă tu acum ai nervi și te apucă așa, și vine soția ta și spune, sau soțul tău sau maică ta vine și spune, ia așa, stai pe scaun să te calmezi. Băi, n-au, stai așa un pic să ne liniștim, stai așa un pic să ne înțelegem. E foarte stupidă treaba asta, nu la modul real. Dacă tu acum ești nervos, nu te calmezi așezându-te pe un scaun sau ducându-te în camera ta sau ducându-te la colț. Camerele copiilor nu sunt așa un univers magic, plin de zâne și de unicorni și unde că intri acolo doar e nevoie să intri și totul este zen și roz. Nu. Ce vrem noi de fapt să facem, trimițându-i în camere, este că vrem să punem distanță între noi și ei în momentul în care noi suntem nervoși pe un comportament al copilului. De fapt, în momentul în care noi nu distingem între nervii noștri și copil pe de-a întregul. Și nu distingem că e comportamentul cel care deranjează și comportamentul e cel care e îndreptat, așa că îndepărtăm copilul cu totul. Nu punem atenție spre a îndepărta comportamentul ăla care deranjează. Îndepărtăm copilul cu totul, ieși afară. Să dispari din fața mea, vin apoi când ai zâmbetul înapoi pe buze. Asta e iubire condiționată. Copiii aud, mie nu-mi pasă ce se întâmplă cu tine când ai nervi, când te porți așa, n-ai decât să pleci. Unde știi tu te duci, faci ce știi tu faci, la mine vin apoi când ești fericit așa, cu zâmbetul. Dacă despre calmare e vorba, cu adevărat, atunci hai să-i ajutăm pe copii să se calmeze, așa cum se calmează ei cel mai eficient. Și fiecare părinte știe cum se calmează propriul copil mai eficient. Unii vor să fie luați în brațe, alții nici vorbă să nu pui mâna pe el. Alții vor să povestească ce s-a întâmplat, alții stau îmbufunați și nu să zică un cuvânt. Alții vor doar să fie lăsați în pace să plângă.
lasă-l, acordă-i spațiul ăsta. Acordă-i spațiul ăsta și dacă simți tu nevoia de distanță, pentru că simți tu nevoia să te liniștești un pic, că altfel simți că îți pierzi cumpătul, fii tu cel care pleacă. Și fii tu cel care pleacă, oferind o explicație și spui copilului așa, uite care e treaba. În momentul ăsta, comportamentul tău mă deranjează foarte tare. Și felul în care tu alegi să te porți mă deranjează foarte tare. Numai că noi am stabilit că în casa noastră nu țipăm unii la alții, nu vorbim urât. Și în momentul ăsta să știi că vine să țip la tine. Așa că mă duc în camera mea și stau acolo 5 minute și ascult o melodie care îmi place mult sau citesc o pagină dintr-o carte sau pur și simplu stau cu ochii închiși și respir ca să mă calmez și să mă liniștesc. Și după ce m-am calmat și m-am liniștit, vin înapoi la tine să discutăm un pic despre ce s-a întâmplat. Nu-i mai trimiteți pe copii în paginile lor, auzi, în camerele lor, pentru că nu-i ajută cu nimic. Doar le dăm mesajul, pleci când ești supărat, e ceva greșit la tine când ai nervi sau ești supărat și nu vreau să te văd așa, deci te duci. Acestea au fost cele 10 expresii, dar să știți că nu vreau să vă las cu imaginea asta, cu degetul așa, vreau să vă las cu această imagine, nu a copiilor plângăcioși, ci a copiilor fericiți. Vreau să plecați cu imaginea asta de aici, pentru că așa v-am și spus, după astea 2 ore vreau să plecați cu siguranța că puteți avea o relație perfectă cu copilul. Copiii să zâmbească, să se joace fără să le fie teamă că își pătează hainele, să se bucure de joacă liberă. Așa să-i vedem pe copiii noștri. Oferiți o șansă acestui program pe care vi l-am prezentat eu astăzi și e posibil să găsiți sprijin când și dacă veți considera că aveți nevoie. Am depășit cu puțin timpul alocat. E evident că îmi face plăcere să vorbesc cu voi și e evident că îmi face plăcere să fiu aici. Și suntem în continuare 550 de oameni împreună. Și vă mulțumesc pentru prezență. Dacă e nevoie să ieșiți, ieșiți acum. Și dacă vă permite timpul, lăsați-mi și mie un gând de-al vostru în secțiunea de comentarii. Dacă v-a plăcut prezentarea de astăzi, dacă ați ajuns cumva în copilăriile voastre, dacă doamna, bunica, 6 nepoți, mai sunteți acum alături de mine, din suflet m-ar ajuta să-mi spuneți cum vi s-a părut. Și vă mulțumesc că vă luați timp să faceți asta. O să mai rog pe Loredana să îmi dea o întrebare, poate de 2, nu știu, să vedem în funcție de cât de mult vorbesc, dar vă mulțumesc de pe acum pentru prezență, dacă e nevoie să ieșiți. Zi tu, Lore, ce mai zici? Mai zici ceva despre program? Mai zici ceva despre altceva sau îmi zici o întrebare? Îți spun o întrebare și le rog încă o dată părinții să salveze numărul meu de telefon, pentru că pe bune, dacă pot răspunde în privat. Am încercat în fel și chip, nu-mi iese. Din păcate nu-mi iese. Nu e nimic, ceva s-a întâmplat. Tehnologia ne-a ajutat să fim 100 de oameni, mai multe sute de oameni aici împreună, dar din când în când tehnologia ne mai dă și de bătăi de cap. Ne încurcă. Da. Uite, Irina, am găsit o întrebare faină de la Natalia, care spune așa. Eu sunt cea care aplic tuturor din casă etichete și nu mi-am dat seama că pot fi atât de dăunătoare. Îi spun adesea copilului meu că este căscat, la fel ca tatălui, sau că amândoi sunt leneși. Fiul meu are 6 ani. Ca să anulez răul pe care înțeleg acum că l-am făcut, ar fi bine să încep să îl laud mai des pentru orice ar face? Mulțumesc frumos, Lore. Leneș ca tatăl tău, ești un căscat. Acum, lauda, depinde ce înțelegem prin laudă, zic eu, nu? Pentru că e o idee foarte bună întotdeauna să ne apreciem copiii și să-i facem să se simtă apreciați și să-i ajutăm să înțeleagă că sunt puternici, că sunt în stare și că... Dar să lăudăm copilul în gol, eu cred că face la fel de mult rău. Ce înseamnă să lăudăm în gol? Să lăudăm în gol înseamnă să spui, bravo, mami, îmi place. Și să o lași acolo și să pleci. Da, mami, tu, e bine, e foarte bine, tu ești cel mai bun. Și să o lași acolo și să pleci. Asta înseamnă în gol, asta înseamnă laudă goală. Înseamnă o etichetare pozitivă neexplicată. De asta zic în gol. Adică ai lăsat-o așa atârnat acolo, așa în aer și ai plecat. Ajută ca orice îi spunem copilului să fie urmat de o explicație. Asta îl ajută pe copil să gândească singur, îi stimulează mintea. Îi stimulează mintea analitică. Dom'le, adică de ce e bine așa și nu e bine altfel? Dar ar fi fost bine și altfel, dar ție de ce-ți place?
dar aș fi putut să fac altfel? Întrebările astea sunt cele pe care vrem să le însămânțăm în mințile copilașilor noștri mici și fragezi. Puterea cuvintelor, sunt atât de puternice cuvintele. Și expresiile de astăzi, am trecut prin ele, v-ați amintit cât sunt de puternice. E uluitoare puterea pe care o are un cuvânt. Iar vorbele, copiii noștri sunt modelați prin vorbele pe care le primesc de la noi. Prin ce le spunem și, foarte important, cum alegem să ne exprimăm. Cum alegem să le vorbim. Pentru că dacă nu suntem atenți la modul în care comunicăm, exact, nu prindem pașii jocului și dansăm așa în gol, suntem pe din afara muzicii. Și e posibil să ne împiedicăm la un moment dat, ca să păstrăm analogia unei hore. Deci, ca să ne încurajăm copiii să creadă în ei înșiși, scoatem etichetele negative din orice discuție. Asta e clar. Și nu le mai spunem că sunt leneși și moșcăiți și mocăiți. Dar atunci când apreciem, hai să nu lăsăm aprecierea în aer, hai să o continuăm cu ceva. Și o continuăm cu o descriere. Dom'le, dacă într-adevăr îți place ceva ce a făcut copilul, spune-i ce îți place. Spune-i de ce îți place. Fă-l să înțeleagă ce e de păstrat data viitoare. Și apreciază orice efort. Cred că ți-a fost greu și văd că ți-a fost greu. Uite, ai încercat și văd că până la urmă ai reușit. Fii mândru de tine. Tu de tine, nu eu de tine. Fii tu mândru de tine. Uite, ai desenat așa frumos aici. De ce ai desenat frumos? Ai alăturat două culori care sunt prietene și care se potrivesc. Copiilor mai mari le vorbiți despre culorile complementare și le faceți câteva asocieri și găsiți pe internet asocieri de culori, că sunt, slavă Domnului, grămadă. Uite, asta îmi place să văd ceva atât de colorat și atât de frumos, mă bucură, îmi dă un sentiment de bucurie. Fii mândru de tine, din nou. Punctează pe fii tu mândru de tine. Ai făcut ordine pe biroul tău? Măi, îmi place foarte mult cum arată un birou așa ordonat, e spațiu liber. Dacă spațiul e liber, înseamnă că și mintea ta e liberă. Dacă spațiul unde ești ordonat, înseamnă că și mintea ta e ordonată. Și mie, de exemplu, mi-e de foarte mare ajutor ca spațiul pe care l-am în jurul meu să fie ordonat și să știu unde găsesc lucrurile. Și ție o să-ți fie ușor să-ți găsești lucrurile când ai de făcut teme data viitoare. Fii mândru de cum ai făcut ordine pe biroul tău. Nu? Se schimbă un pic lucrurile. Se schimbă un pic lucrurile decât să fim sarcastici, să spui, uite-l pe ăsta mic, s-a apucat de făcut curat pe birou. Auzi, dar nu te împiedici de scaunul și de hainele de pe jos și povesti cum fac să ajungă în șifonier. Copiii nu percep sarcasmul. Nu-l percep. Ei doar, nu prin gluma din spate. Ei doar prin tonul că ceva nu e în regulă. Pentru că ceva nu e în regulă dacă folosești sarcasmul. Că dacă ar fi în regulă, pur și simplu ai zice, bravo, băi, puiule, ai făcut ordine. Dacă îi zici, ia, nu te-ai împiedicat și de alea de pe jos, să le pui la loc, nu? Noi sesizăm diferența, copiii nu. Copiii doar simt că ceva e în neregulă. Și copiii când simt că ceva e în neregulă și te scanează așa pe tine ca părinte și văd că ceva e în neregulă în emoțiile pe care tu le transmiți, nu mai e dispus să audă ce vorbești, nu mai e dispus să audă nicio logică, nu mai e dispus să audă nimic. Doar e așa, în expectativ. Hai să vedem ce se întâmplă mai departe. E rost de pericol aici? Pentru că de la noi primesc copiii sentimentele astea. E rost de pericol. Deci da. Hai, nu mai am apă. Ce facem este că îi ajutăm pe copii să învețe să gândească singuri. Cum îmi place mie, de ce i-a plăcut lui mama, dar îmi place și mie. Dar mă întreabă mama dacă îmi place mie. Păi hai să zic lui mama de ce îi place. Puneți-le întrebări tot timpul. Apreciați și spuneți-le de ce. Dacă e ceva ce a greșit, nu e o problemă că am greșit. E bine să greșim, că uite, de aici învățăm ceva. Păi dacă tu nu greșeai asta, cum altfel puteai să afli că ar fi mai bine să faci așa și așa și așa și pe dincolo? Hai că e și 10. Vă mulțumesc frumos tăticului Alin Popescu, că sunt extraordinară și mulțumesc mult. Am avut un coleg Alin Popescu în liceu, dar dacă îmi vorbești cu dumneavoastră, cu siguranță nu ești colegul meu de liceu. Loredana, mai dăm, te rog frumos, o întrebare, pentru că mai avem timp. Tu oricum ești aici până la 6:30, așa că hai. Dar, da, sunt aici, dar cred că sunt degeaba. Uite, încă o întrebare de la Corina. Foarte faină și asta. Am o întrebare despre comparații. Uite, am luat etichete, acum iau comparații. Nu înțeleg de ce copilul meu de 7 ani mereu vrea opiniile noastre, mereu spune sau vrea să-i spun eu că s-a îmbrăcat mai frumos decât colega ei, că a strâns mai repede decât fratele ei, că a mâncat tot, iar el nu a terminat încă masa. Și să mă ferească de nu-i spun nimic. Nu mă lasă până nu scoate de la mine ceva, iar dacă nu e ea prima, se supără.
Da. Care să fie aici problema? Ok, am înțeles. Deci copiii care vor feedback de la părinți, da, vor feedback de la noi până învață singuri. Până învață singuri să gândească cu mintea lor, au nevoie de mintea noastră. Dar vreau doar să citesc aici ce a scris Anca Suman. O psihoterapeută a recomandat să-și trimită fetița în camera ei când greșește. Și ți se părea ciudat. Pentru că ni se pare ciudat, pentru că nu este fundamentat în nimic. Nu are cum să fie fundamentat în nimic. Și noi, instinctele noastre de părinți, de mame, de multe ori sunt lăsate la o parte. Dacă, știți, pe vremuri nu exista, în foarte multe sate din Africa, nu există psihoterapie și nu există parenting, există doar o foarte bună conectare cu sentimentele vechi, cu sentimentele dinăuntru, cu instinctele primare, hai să-i zic așa. Acolo copiii nu suferă de colici, dar sunt ținuți de mamele lor în repurile alea pe care le știm mult timp. Și nu sunt triști, nu sunt anxioși, nu sunt panicați, cu toate că au atât de puțin față de cum avem noi. Care noi suntem acum în cea mai prosperă și cea mai sigură și cea mai îmbucurătoare perioadă din toată istoria umanității și suferim de depresie, panică, frici, anxietate. Ne-am îndepărtat un pic de ce e înăuntru, ce e primar. Primar este ca un părinte să-și ocrotească și să-și iubească copilul. Și să nu țipe, să nu urle la el. Dar de multe ori părinții sunt cei care, experții sunt cei care ne recomandă, trimiteți copilul în cameră și lasă-l acolo să stea singur. Eventual ce? Noaptea pe întuneric, nu? E, atunci ți-ai asigurat plată de terapie atunci când e copilul adolescent. Îți mulțumesc că ai fost atentă la mine, Anca, scuză-mă, și îți mulțumesc că ai fost atentă. Hai să vedem. Copila vrea să afle de la mine dacă e bine, dacă nu e bine și nu mă lasă în pace până nu